Care ar fi cele mai eficiente canale? Se recomandă unul anume? Recomand un mix, nu neapărat un singur canal. Încerci cu canalul 1, nu-ți iese. Îl oprești pe ăla, încerci cu altul, nu-ți iese. Adică chestia asta se întâmplă de foarte multe ori, ce am văzut eu. Încearcă-le cumva pe toate odată, dacă poți. Știu că e un efort, e un buget mai mare puțin. Măcar cu 2-3 canale media deodată n-ar fi rău să pornești. Pentru că dacă pornești cu un singur canal media și nici n-ai succes, să zicem, că nu prea ai în general, te pierzi. Cumva ai o frică după aia. Unde fac? Unde mă duc să investesc? Ce investesc, știi? Și oricum e trial and error ca idee, adică nu există o rețetă de succes, știi? Adică... Dacă vorbim de tot de investitori mici sau aflați la început, cam ce procent din cifra de afaceri ar trebui, ar fi indicat să o investească în marketing? Ce aș recomanda este ca pentru o perioadă să facă un fel de test. Adică faci magazinul, populezi cu produse, după care n-ar fi rău să te gândești că există niște canale media care sunt ieftine, care costă puțin sau deloc, cum ar fi content marketingul sau fostul SEO, depinde cum vrei să-i zici. Există social media care e mai ieftin puțin, nu e așa de scump, mă rog, relativ, depinde cum privești lucrurile. Există comparatoare de prețuri care sunt ieftine. Ca idee, return on investment pe comparatoare de prețuri este foarte mare. Ce ar fi ca după ce lansezi site-ul să începi cu acestea, care sunt mai ieftine și că sunt oricum accesibile ca preț, ca bugete? Deci la 300 vizite pe zi începi să simți că ai un magazin online. Între momentul de 0 vizite pe zi, care înseamnă lansarea, și 300 de vizite pe zi, poate să treacă o perioadă. Tocmai să zic, în general, dacă ți-ai făcut temele bine și ai un magazin online ok, realizat, tehnic și faci un pic de content marketing și paginile tale sunt indexabile de către motorul de căutare, atunci în 3-4 luni de zile ar trebui să ajungi acolo. La 3-4 comenzi pe zi, 2-3 comenzi pe zi, testezi ce? Relația ta cu clientul, să vezi cât de bine te descurci, dacă știi să livrezi. Relația cu furnizorul, o testezi și pe aia, nu știi cum încă, de-abia ce scoți nasul. Probabil că unde aș băga banii chiar de la început, probabil în content marketing, în social media, aș băga banii chiar de la început, aș băga și banii. La un nivel încolo, de exemplu, după un an de zile, în medie? Nu, chiar mai devreme de un an de zile, nu poți să stai un an de zile în niciun caz. Adică în medie, după 4 luni trebuie să apuci. Care ar fi procentajul acela din cifra de afaceri care ar trebui să se întoarcă în marketing? Aici o discuție întreagă, discuție întreagă, măricică, dar și simplă de altfel. Magazinele online mari, cu care am mai colaborat, la cifra de afaceri, să zicem, se duc într-un 1%, maxim 2%. Niște formule de calcul, dacă vrei să le afli, se numește elasticitatea de advertising sau e similar cu cea de preț, mă rog. N-ar fi bine să depășească prea mult, mai ales închipuiesc că ai marginea mică de tot, mă rog, nu știu, 3-5% pe ITNC, să zicem. Cât poți să dai din ceva de afaceri, știi? În schimb, la început poți să ajungi la niște cifre destul de mărice, adică 2-3 ani de zile poți să duci, nu știu, în 30%, în 40% uneori. Adică, dar depinde foarte mult cum îți dozezi efortul de marketing online. Totdeauna sunt 3 direcții pe care eu aș merge. Este marketingul ăsta creținut de branding. Deci dacă îți faci branding ok, vei primi de acolo trafic suficient, acel Google organic și directul care intră împreună în același canal media, oarecum. Este traficul plătit, da, o altă treime din ce ar trebui să ai tu. Și al treilea lucru este traficul gen din referrals, adică Showmania, Price, alte site-uri, site-ul cum e al vostru, da, care poate fi unor plătit sau neplătit, dar ca idee este o a treia parte. Și dacă de la început mergi pe astea trei direcții, e ca și cum nu poți să lucrezi doar cu trafic plătit. Atenție, n-ai cum. Este prea scump la un moment dat să lucrezi doar cu trafic plătit. Trebuie să ai și trafic, nu e zero. Așa ceva n-am văzut până acum, trafic 0 lei, adică să coste 0 lei. Că și branding-ul te costă, că atare zici că directul nu te costă, că vine de acolo direct, tastează și nu te costă, nu e așa. Ce ar fi de preferat în principiu? Să ne angajăm o agenție sau să avem un om in-house care să se ocupe de asta? Întrebare foarte bună.
Depinde iarăși de nivelul pe care ți l-ai propus să-l atingi ca obiectiv de vânzări în primul an, în al doilea an sau în al treilea an. Dacă nu te grăbești și vrei să crești organic, poți să înveți tu. Uneori e ușor să dai către o agenție externă, e ok, dar tot trebuie să știi ce să le ceri să facă. Tot trebuie să controlezi. Și răspunsul, dacă vrei să scalezi poate puțin mai repede, n-ar fi rău să ții o companie externă, să externalizezi niște servicii de genul pe Google publicitate, pe Facebook, pe de știu ce altceva, că probabil va fi mai ieftin să-ți angajezi tu un om intern pe care să-l instruiezi, să-l ai mai mult timp acolo. Când ajungi la un alt nivel, și programarea, dezvoltarea și documentarea produselor din site și partea de marketing online poate le aduci înapoi la tine. Poate că e bine la început. Depinde foarte mult de contractul pe care îl ai cu acea firmă. Adică poate să-ți ceară mult, poate să-ți ceară puțin. Că și el lucrează la un moment dat, nu știu, la comision, la success fee, la diverse. Adică nu există un mod de abordare așa universal. Și nu-mi dau seama ce buget ar putea cere cuiva o firmă de genul. Depinde mult cum te înțelegi, cum negociezi cu ei, cât de mult să fie chestia aia.